Salut și bine v-am regăsit pe Alchimia Spiritului. Vin astăzi către voi cu materialul despre îngeri. Cine sunt îngerii și care este importanța lor atât în lumea materială cât și în lumea spirituală sau în cele două simultan și să vedem dacă ei există cu adevărat și cine sunt ei de fapt, da? Ca în fiecare material de-al meu, nici în acest material nu voi face vreo excepție, așa că voi porni de la definiția îngerilor, etimologia cuvântului înger, o scurtă descriere a acestora și totodată în această parte voi divulga o mică parte din procesul meu de cunoaștere sau cum disec eu precum o muscă care se așează pe o boabă de zahăr, pe o bobiță de zahăr, ca să o dizolve și să o macereze, să o descompună în bucăți mai mici și să asimileze toată această informație pentru a o alchimiza. Materialul este structurat în două părți, o parte care va evoca perspectiva spirituală a lucrurilor și o parte care va evoca perspectiva materială a lucrurilor, astfel încât să extragem la final aplicabilitatea practică a cunoașterii acestor informații. Pentru că, vă specific, nu asimilați niciodată informații care nu au aplicabilitate în viața voastră reală, da? În viața voastră de zi cu zi. Haideți să începem cu începutul. Pentru început, definiția îngerilor. Îngerii nu i-am definit conform Dexului, ci am stat să mă gândesc la o definiție asupra căreia ar putea converge toate religiile lumii fără să existe disensiuni între acestea și cea mai simplă definiție la care m-am putut gândi este aceasta. Îngerii sunt niște făpturi divine care sunt creația lui Dumnezeu și care înfăptuiesc voința divină. Nimic mai simplu de atât am spune în prima parte a acestui material, dar mergem mai departe la etimologie. Iar etimologia este foarte importantă pentru mine. De ce? Pentru că cuvântul în sine, numele de înger, denumirea de înger, este doar un simbol. La fel cum atunci când rostim cuvântul fulger, nu putem cuprinde doar în simbol întreaga măreție a fenomenului în sine. Când se cutremură pământul, când trăiești o creștere de adrenalină, când se revarsă asupra ta această lumină celestă, când te înfricoșezi, când te înspăimânți, când trăiești plăcere și extaz deopotrivă cu frică și angoasă, nu poți cuprinde această senzație multistratificată din toate sferele conceptuale care ar putea să existe în realitatea materială într-un singur cuvânt. Cuvântul în sine este doar broșa care simbolizează buburuza, dar nu este niciodată buburuza în sine. Așa că pentru mine etimologia este foarte importantă și iată, vă voi divulga parte din procesul meu de cunoaștere prin intermediul etimologiei cuvântului. Spuneam eu că nu poate să existe o definiție mai scurtă a îngerului în afară de cea pe care am găsit-o eu adineauri și pe care v-am enunțat-o că sunt făpturi divine, creația lui Dumnezeu, care înfăptuiesc voința lui Dumnezeu. Dar iată că etimologia ne contrazice un picuț. Există o definiție și mai scurtă. Etimologia cuvântului înger. Înger provine din greaca veche de la angelos, care înseamnă mesager. Iată, aceasta este o definiție și mai comprimată a îngerului. Practic, îngerul este un mesager. Și iată procesul de cunoaștere prin intermediul etimologiei. Ce face un mesager? Un mesager este purtătorul unui mesaj. Purtătorul acestui mesaj, ce aduce cu sine? Da? Ce cuprinde un mesaj? Niște informații sau o comunicare mai pe larg, da? Ce se întâmplă după ce are loc o comunicare? Eu, cel care primesc o comunicare, știam ceva înainte, iar acum știu ceva în plus. Deci am căpătat practic cunoaștere. După ce am căpătat cunoaștere, ce s-a întâmplat cu starea mea? Starea mea, de fapt, în trecut era una, iar acum am adăugat stării mele ceva și acum am o nouă stare. Sunt un pic mai deschis, sunt un pic mai bogat, sunt un pic mai cuprinzător. Am inclus o informație nouă în mine, am mai multă cunoaștere, deci dacă înainte vedeam lucrurile printr-un singur mod, acum mi s-a adăugat o informație nouă și văd lucrurile într-un unghi puțin mai larg. Practic a avut loc o lărgire a percepției. Dacă a avut o lărgire a percepției, o lărgire a percepției, atunci ce se produce practic cu mine, cu mintea mea? Pe măsură ce primești o informație nouă, capeți cunoaștere, ți se lărgește percepția, ești mai empatic, cunoști
lucrurile acum și dintr-un unghi și din altul, poți să vezi o perspectivă mai largă a adevărului, dacă vreți, înseamnă că are loc încet încet un proces de trezire. Ce înseamnă trezirea? Când deschizi ochii, da? Trezire. În plan spiritual, această trezire este cunoscută în termenii New Age ai acestor cărți de spiritualitate sau autocunoaștere, se numește practic iluminare. Deci are loc o iluminare. M-am luminat la minte, domnule, gata, nu mai văd cu ceață împânzită peste ochi, ci pur și simplu am trezit. Acum văd lucrurile în clar. Acum văd adevărul mai complet decât îl știam înainte. Din perspectivă psihologică, dacă vreți, acest proces de trezire sau iluminare nu este nimic altceva decât integrare. Așa l-ar denumi Carl Jung, acest proces. Ce înseamnă integrare? Că am integrat ceva, că am asimilat ceva, că am băgat în burta mea ca o amibă, am înghițit tot ce am dobândit din exterior. Acum este parte din mine. Integrarea aceasta nu este nimic altceva, dacă tot suntem pe alchimia spiritului, decât procesul de alchimizare. Cuprindem o nouă informație, o asimilăm, o introducem în noi, suntem mai mari, mai bogați, avem o cunoaștere mai largă, avem o percepție mai largă despre lucruri și despre realitatea înconjurătoare. Așa că, iată de fapt că pe această tablă, acum, am putut să cuprind ce este de fapt îngerul. Toate cuvintele pe care le vedeți aici înșirate reprezintă îngerul. Îngerul nu este doar mesagerul, ci este mesajul însuși. De ce spun acest lucru? Pentru că, iată, merg acum la descrierea îngerilor. Și descrierea mi-am extras-o din islam pentru că acolo se oferă o descriere așa mai detaliată a îngerilor. Îngerii sunt făpturi care nu mănâncă, nu beau, nu au sex, nu dorm, nu păcătuiesc, nu pot fi văzuți și sunt din lumină sau foc. Nu pot fi văzuți, nu posedă absolut niciunul dintre cele 5 simțuri omenești, nu pot fi percepuți sub nicio formă, nu pot fi conceptualizați, nu pot fi observabili, da? Sunt invizibili, practic, niște făpturi invizibile. Și sunt din lumină sau foc. Faptul că ei sunt din lumină sau foc și ne aduc la finalul acestui proces iluminarea, înseamnă practic că îngerul își cedează din propria sa stofă din care este creat sau din propria esență, își cedează esența asupra noastră. Și acest lucru este relevat foarte simplu în religia iudaică și totodată în islam. Se spune că Dumnezeu, în momentul în care a creat omul pe Adam, și-a adunat toți îngerii săi și le-a cerut acestora să se închine la noua sa creație, care era creația sa cea mai de preț. După ce s-au închinat îngerii, bineînțeles că are loc această revoltă a lui Iblis sau a lui Lucifer, care a zis: cum, pe mine m-ai creat din foc și eu să mă închin în fața acestei făpturi care este din pământ? N-am să fac acest lucru. Ceilalți îngeri obedienți, obișnuiți să execute voința divină, s-au închinat. După ce s-au închinat, Dumnezeu le-a cerut să-și cedeze proprietățile cu care aceștia erau înzestrați asupra omului. Ce înseamnă să-și cedeze proprietățile? Să cedeze darurile cu care aceștia sunt înzestrați sau propria lor esență. Practic, omul cuprinde esența tuturor îngerilor la un loc, în interiorul său, foarte bine ascuns, până în momentul în care are loc această trezire. Da? Nu orice om este conștient de esența sa divină. Practic, are loc această cedare a proprietăților îngerilor prin orice moment de infuzare cu intuiția proprie. Și hai să vedem cum se întâmplă acest lucru. Imaginați-vă acum că aici, în fața voastră, aveți un individ care este atins de mesajul unui înger. Pentru că îngerul este invizibil, tu, cel care ești în spatele camerei de filmat, nu vei vedea nici de cum două personaje, ci vei vedea un singur om. Cum se va înfățișa acest om în fața ta și cum decurge tot acest procesul din perspectiva ta de observator? A venit mesajul. Nicio schimbare. Acolo este Lenuța. Lenuța este în aceeași stare în care ai mai văzut-o acum 2 secunde. Nu este nimic schimbat la ea la exterior.
are loc o comunicare. Dar ce fel de comunicare este aceasta dacă îngerul este invizibil? Lenuța o simte această comunicare, dar tu, ca observator de la exterior, nu o simți. Așa că această comunicare este o comunicare interioară. Este practic o comunicare cu vocea interioară, o comunicare cu intuiția proprie. Lenuța simte ceva în interiorul ei, simte că viața ei de până acum nu mai are sens și că ar trebui să se îndrepte spre ceva, dar nu știe către ce anume. Este bulversată deocamdată, totul din realitatea ei se năruie. La exterior, Lenuța arată cum a arătat dintotdeauna, nu este nicio schimbare. Trece printr-un proces de cunoaștere, pentru că primește această comunicare interioară. A asimilat acum acest deranj interior. Este ceva ce se anunță o schimbare, dar nu știe exact ce. Și această cunoaștere, de la exterior, din perspectiva ta a observatorului, nu schimbă cu nimic înfățișarea lucrurilor, da? Așa că această cunoaștere se produce asupra Lenuței. Lenuța capătă ce fel de cunoaștere? Auto-cunoaștere. Dar nu este cunoașterea Lenuței. Lenuța este în continuare la exterior o scoică, dar începe să cunoască ceva despre interiorul ei. Da? Așa că are loc o lărgire a percepției Lenuței. Percepția Lenuței se deschide și se deschide această percepție către ce? Către ceva din interiorul ei. Da? Așa că această autocunoaștere prin care trece Lenuța este de fapt o lărgire a percepției asupra sinelui. Când vorbesc despre faptul că are loc această integrare sau întregire, nu vorbesc despre nimic altceva decât despre sinele autentic sau superior. Da? Sinele superior. Ce este sinele superior? Sinele superior nu are o existență materială. Nu are o existență palpabilă, fizică, pe care să o puteți vedea. Nu mănâncă, nu bea. Este practic sufletul nostru, spiritul nostru, esența noastră divină. Da? Este țesătura din care noi am fost creați după chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Deci, cine se trezește de fapt sau cine este iluminat odată ce mesagerul divin vine și se dizolvă, se infuzează în făptura de carne pe care noi o vedem nemodificată la exterior? Sinele autentic sau Dumnezeul lăuntric. Cine joacă în această lume rolul unei vieți muritoare fiind nemuritor? Cine joacă în această lume rolul unui protagonist într-un film, el fiind regizorul? Cine joacă în această lume rolul unei făpturi finite, da? Care este delimitată și separată de ceilalți, fiind infinit? Este Dumnezeul infinit. Așa că sinele autentic este chipul și asemănarea Dumnezeului infinit, este sorgintea noastră divină, este Dumnezeul nostru lăuntric. Și întreg procesul spiritual se aplică asupra Dumnezeului lăuntric. Așa că cei care se lamentează la exterior, dar trec prin noapte neagră a sufletului, și ce greu mi este, acela este ego-ul tău care vorbește. Scoica nu se plânge că în interiorul ei se coace o perlă, da? Scoica rămâne la exterior o scoică. Va rămâne în continuare așa cum am văzut-o, așa cum o vedem, cu sau fără perlă în interiorul ei. Este neschimbată. Scoica este ego-ul. Dar ego-ul îi place să spună, aoleu, prin câte trec și câte am îndurat și vai de mine ce greu este și mai am de lucru și cât se mai pretează la exterior să mai învăț. Vai de mine, mai am multe de învățat, nu știu ce. Procesul acela nu are absolut nicio legătură cu scoica ta externă. Scoica ta externă este la fel la exterior. Vasul de lut rămâne la fel, indiferent ce lichid torni înăuntru. Așa că procesul de trezire spirituală are loc asupra sinului superior. Sinele superior s-a îmbătat pe sine, a uitat de sine când s-a încarnat în corp. Și continui legenda. Dumnezeu, știți că în Geneză a trecut prin cele 6 zile ale creației în care a creat absolut tot. S-a creat totul, tot ce există în această lume materială și reală și ultimul pe care l-a creat a fost omul, făptura de lut. Iar în a 7-a zi s-a odihnit. Ceea ce nu continuă foarte mult religiile, dar lucru care se subînțelege prin limbajul ramurilor sau limbajul secret, codul secret al Bibliei, este că Dumnezeu nu s-a odihnit nicăieri altundeva decât în făptura de lut pe care a creat-o. Pentru că nu degeaba le-a cerut îngerilor să-și cedeze proprietățile lor, să le cedeze omului de lut.
Pentru că proprietățile pe care îngerii le întrunesc sunt nimic altceva decât proprietățile lui Dumnezeu, precum că nu există nimic în afara lui Dumnezeu. Ce înseamnă asta? Proprietățile lui Dumnezeu sunt grație divină, compasiune, creație, putere, lumină, sanctitate, divinitate, strălucire, splendoare și ce mai vreți voi. Toate atributele rare cu care poate fi caracterizat Dumnezeu și toate acestea sunt considerate ca fiind în responsabilitatea câte unui înger. Dar toți îngerii sunt în Dumnezeu, așa că aceștia sunt proprietățile, nimic altceva decât proprietățile lui Dumnezeu. Când Dumnezeu a cerut cedați-vă proprietățile asupra omului de Lut, se subînțelege practic atât din Tora cât și din Coran că a cerut ca proprietățile să-i fie retribuite, restituite, pentru că acest proces de integrare să aibă loc la un moment dat, prestabilit de Dumnezeu însuși, când omul se va trezi din ego, din existența sa de lut și va conștientiza că sorgintea sa este de fapt una divină. Așa că aceasta este prima parte a materialului meu care relevă practic importanța spirituală a îngerilor. Îngerii reprezintă practic aceste ceasuri cu alarmă pe care un regizor, să spunem, Dumnezeul cel Mare, și le-a plasat în diferite momente în timp ca odată ce intră în jocul acesta al lumii finite, al lumii materiale, unde se crede că este avatarul și este adormit, adică a uitat că este Dumnezeu, joacă acest rol pe pământ și se întâlnește cu câte un înger care îi readuce aminte câte puțin despre sinele său autentic, despre cine este el cu adevărat, până când, întrunindu-se tot cvorul, de îngeri care au fost plasați pe aici, pe acolo, să aibă loc trezirea finală în care să se zguduie și să spună: stai puțin, eu nu sunt protagonist, eu nu sunt un actor în acest film, eu sunt cel care am făptuit filmul. Și vă recomand în acest sens filmul Tenet de, cred că David Nolan, regizorul Inception, foarte frumos. Cam așa ar decurge procesul spiritual și aș putea să divaghez și este a nu știu câta oară când încerc să filmez acest material pentru că este foarte important pentru mine, da? Deci am pornit de la etimologia cuvântului, descrierea lui și am ajuns la definiția în lumea spirituală a puterii îngerului. Îngerul, practic, ajută la scoaterea la suprafață a esenței divine din ceea ce se consideră a fi separat, izolat, deprivat, șablonizat, etichetat, și anume făptura umană sau omul care trăiește în lumea materială. Din perspectivă materială acum, din perspectiva omului, știți că vă spun că există Dumnezeul inefabil, cel care a creat omul, și există un Dumnezeu pe care omul și l-a creat prin puterea sa de conceptualizare. Dumnezeul inefabil este cel care a creat totul și care nu poate fi perceput de absolut nicio făptură a creației sale, la fel cum vasul de lut nu poate să-și perceapă olarul. La fel cum, copilul, bebelușul nu realizează că a fost născut de mamă, da? El umblă prin lume și zice: cum adică am fost acolo în burtă? Toată lumea se miră, nu înțelege practic de unde a provenit. Așa că există acest Dumnezeu inefabil care a creat totul, nu poate fi perceput, nu poate fi simțit, numele lui nu poate fi rostit și de aici tetragramatonul din iudaism, Yud, He, Vav, He, acele litere care nu pot fi rostite de nicio gură omenească, dar care simbolizează practic actul respirației. Astfel cu toții rostim indirect și discret în fiecare moment din viața noastră numele lui Dumnezeu. Și există totodată și Dumnezeul pe care omul cu mintea sa l-a conceptualizat. Dar omul, pentru că a gustat din fructul cunoașterii al binelui și al răului, a ajuns practic să trăiască această scindare în propria sa ființă. Și această scindare a dus la apariția polarizării sau apariția dualității. Percepem lucrurile ca fiind bune sau rele. Separăm întotdeauna lucrurile. Și iată cum separă omul lumea întreagă sau creația întreagă. A separat întreaga creație a Dumnezeului inefabil care reprezintă această tablă și care susține viața, indiferent cât de rău ești sau cât de bun ești, Dumnezeu susține viața. Da? Dumnezeul adevărat creator, da? Nu cel conceptualizat de noi. Și vine omul care are el o perspectivă despre Dumnezeu. Da? Dumnezeu este aici, dar omul îl percepe într-un alt unghi, de jos în sus. Fiind întotdeauna în această perspectivă a dualității, tot ceea ce omul va percepe va fi împărțit, divizat la doi.
Toată această creație a lui Dumnezeu este împărțită astfel de om în conceptualizarea sa în două planuri. Plan spiritual și plan material. De aceea le este foarte greu unora dintre urmăritorii mei să înțeleagă lucrurile despre care vorbesc din sferă spirituală și să le aducă aplicabilitatea în plan material. De aceea le este greu pupătorilor de moaște să creadă că, de fapt, Dumnezeu face lucrătura ca tu să te vindeci și nu ai nevoie de un obiect material și că lucrul spiritual se săvârșește în plan material în fiecare secundă din viața lor. Da? Omul separă totul. Luăm toată creația lui Dumnezeu și spunem, nu, Dumnezeii și îngerii sunt undeva pe un norișor, cântă la liră și noi suntem aici și ne chinuim să mâncăm mici și să bem bere și să plecăm într-o vacanță în Maldive și să ne străduim să ne câștigăm existența. Da? Pentru el există o separare clară. Lasă-mă cu Dumnezeu și cu îngerii tăi că noi avem de lucru aici, în planul nostru material. Dar divizarea aceasta nu este doar pe orizontală în viața omului. Divizarea aceasta are loc și pe verticală. Astfel, omul divizează lucrurile în plan spiritual în două lucruri și în plan material în două lucruri. În plan spiritual, divizarea este de această natură. Îl avem pe Dumnezeu și îngerii săi. Eu când vă vorbesc despre Dumnezeul unitate, Dumnezeul totalitar, Dumnezeul unitar, nu totalitar, că totalitar înseamnă altceva, total, da? Dumnezeul perfect, inefabil, acela este toată tabla. Nu există nimic în afara lui. Dar, în conceptualizarea omului, există un Dumnezeu care întâmplător mai are și barbă și există îngerii. Da? Deci, cum poate să fie acest Dumnezeu totul dacă există ceva în afara lui? Există îngerii, da? Și acolo există chiar și un înger căzut, diavolul, care iarăși este în afara lui Dumnezeu. Asta înseamnă că Dumnezeu are o existență retrasă într-un colț și a mai permis să mai fie și altceva în afara lui. Dar nu e nimic, este doar conceptualizarea omenească. Totodată, în plan material, are loc tot această divizare. Omul se percepe pe sine însuși, hai să spunem omul, și pe celălalt. Celălalt este în afara mea, vecinul meu care are nucul ale cărui crengi atârnă peste grădina mea și care trebuie mătrășit. Da? Trebuie să scăpăm de vecinul ăla pentru că nu este de acord cu mine. Adică semenii săi. Practic, omul proiectează tot ceea ce a văzut în plan material în viața lui și și-a creat o imagine, un imago despre Dumnezeu. Și el zice, dacă eu sunt aici, eu sunt bun, uite-te la traficul ăla, eu sunt un om cum se cade, ăla e un hoț și nu știu ce, și ăla cu nevastă, sau și ăla și e o târfă, și ăla e nu știu cum. Dacă eu îi cataloghez pe ceilalți în tot felul de moduri prin care îi discreditez, înseamnă că eu mă consider pe mine epitomul creației. Eu sunt perfect, perfecțiunea întruchipată. Orice om care critică pe cineva se crede pe sine însuși perfect. Și dacă se crede pe sine însuși perfect, el se consideră echivalentul lui Dumnezeu, califul lui Dumnezeu, cum se spune în islam, pentru că Dumnezeu spune, am să creez pentru mine un reprezentant în plan material, care în turcă înseamnă califul meu, da? Așa că omul și-a creat după chipul lui imaginea unui Dumnezeu sus și semenii săi sunt nimic altceva decât îngerii, care, repet, și aceștia sunt împărțiți în îngeri care sunt pe plus și în îngeri care sunt pe minus, da? Așa că omul a început să ierarhizeze și îngerii, pentru că dacă există ierarhie în plan material, de ce să nu existe și în plan spiritual? În plan material există astfel îngeri buni, cei la care ne închinăm, cel care este îngerul nostru păzitor, îngerașul meu ce mi te-a dat Dumnezeu, îngerul bun care este încărcat cu compasiune, și totodată există îngerii căzuți, care sunt meniți să ne fure sufletul, să ne rătăcească, sunt vampiri energetici, posedați de demoni și așa mai departe, da? Și, bineînțeles, n-am făcut decât să proiectăm ceea ce considerăm despre semenii noștri asupra îngerilor. Semenii noștri sunt oameni buni, prietenii noștri, și oameni răi, dușmanii noștri. La dușmanii mei, un salut de la LA, da? Cam așa și cu acest plan spiritual. Planul spiritual, practic, reprezintă oglinda conștiinței umane despre cum se percepe omul pe sine pe acest pământ. Și începe, practic, această ierarhizare. Și mergem mai departe.
Deci aici suntem la prezentarea îngerilor din perspectivă umană. Pentru că omul cunoaște ierarhii în plan material și a creat și un top 3, top de preferințe, un lanț ierarhic, așa cum este ierarhizată biserica. Trebuie să ierarhizăm și pe îngeri. În ochii lui Dumnezeu a inefabilului totul este egal, totul este complet, totul este conectat, totul este unitar. Dar noi, din perspectiva noastră, trebuie să infuzăm un picuț cu modul nostru de conștiință, pentru că noi suntem divizați, în primul rând, în noi înșine, pentru că noi am gustat din fructul divizării dintre bine și rău. Și iată care este top 3 preferințe al oamenilor în rândul îngerilor. Pe locul numărul 1 sunt serafimi. Pe locul 2 sunt arhangheli. Și pe locul 3 sunt îngerii de rând. Care este numărul acestor îngeri? Păi, ne ajută Talmudul în acest sens, care spune așa: fiecare fir de iarbă are un înger care se apleacă asupra sa și îi spune să crească. Deci tot ce există prin voință divină este însoțit de un înger, de o proprietate divină, practic, da? Așa că îngerii sunt infiniți, câte proprietăți infinite are Dumnezeu însuși. În planul pe care îl prezentasem anterior, arătasem practic că lumea spirituală este percepută în conceptualizarea noastră omenească prin prisma lucrurilor pe care le cunoaștem în plan material. Și acolo noi ne gândim că toate lucrurile pe care noi le simțim în plan material au un corespondent în plan spiritual. În plan spiritual avem practic, îmi bate iarăși cu disperare pescărușul în geam, pentru că vine de obicei la ora asta să mănânce ceva. Încerc să ignor sunetele. În plan material spuneam eu că avem prietenii noștri, oamenii care ne susțin, sau în plan spiritual, proiecția acestora reprezintă îngerii pozitivi. Îngerii care ne aduc tot felul de sprijine în anumite situații. Spui, vai de mine, m-a salvat îngerul meu pozitor de la nu știu ce accident, vai de mine, ceva m-a ajutat atunci când era să pierd o sumă fabuloasă de bani. Aceștia sunt îngerii care săvârșesc tot felul de acțiuni normale în viața de zi cu zi, care ne ajută în diferite situații. Pentru că există ierarhii, deasupra grupurilor mari de îngeri care execută tot felul de lucruri din voință divină și care să ne ajute să ne integrăm și să ne descoperim, există arhangheli. Arhangheli vine în ebraică se traduce ca fiind sarim, cred, da? Și înseamnă de fapt prinț sau șeful îngerilor. Sunt șefii îngerilor, sunt superiorii ierarhici ai îngerilor. Aceștia au control asupra unor grupuri mai mari de îngeri. Ei execută voința divină, dar au în subordine mai mulți subalterni, să spunem, da? Iar îngerii aceștia sunt subalternii lor. Care sunt acești arhangheli și care sunt cei mai cunoscuți atât din islam cât și din religia creștină? Ei bine, aceștia sunt Mihail, arhanghelul Mihail, Gabriel sau Gavril, nu știu dacă există Gavril, dar este Gabriel, Rafael sau Israfil, dacă vreți din Islam, și Azrael. Nu-i pomenesc pe cei din religia iudaică, pentru că acolo sunt enumerați mult mai mulți, dar aceștia sunt esențiali și acolo, da? Sau Azrail, da, în religia islamică. Deci aceștia sunt cei 4 mari arhangheli, prinți ai îngerilor, da? Ei, când acționează, trimit, se spune în anumite religii, ajutoarele lor să efectueze anumite îndatoriri, sau dacă omul la care trebuie să ajungă acea comunicare este foarte elevat spiritual și este foarte important, iarăși o superioritate ierarhică, atunci se prezintă arhanghelul însuși. De aceea, arhanghelii au contactat regii și personalitățile importante din Biblie. Au venit ei înșiși în persoană. Ca descriere, arhanghelii sunt descriși în islam ca fiind foarte, foarte mari. Spre exemplu, despre Azrail spune islamul că este atât de mare încât dacă ar pune globul pământesc pe umărul său, ar fi ca un bob de mazăre. Sunt niște făpturi enorme, gigantice. Aripa unui arhanghel se spune că este mai mare decât întreaga linie a orizontului nostru.
Dar aceasta este o descriere, la fel, care pornește din perspectiva noastră a omului despre cum conceptualizăm noi lucrurile. Când vorbesc despre faptul că există o perspectivă divină a lucrurilor și o perspectivă materială, vă rog să urmăriți materialul Codul Secret al Bibliei sau Limbajul Ramurilor, pentru că veți vedea, de fapt, cum lumea spirituală comunică în permanență cu lumea materială, dar limbajul acesta este mascat și este trecut neapărat prin filtrul lucrurilor pe care noi putem să le înțelegem în plan material. Altfel nu am putea înțelege limbajul straniu al făpturilor divine, da? Există acești arhangheli și am spus, haideți să urmărim noi un proces foarte natural și firesc prin care îngerii își cedează proprietățile lor făpturii umane pentru ca făptura umană să descopere la un moment dat că este Dumnezeu care trăiește o iluzie temporară în această lume finită, în această lume muritoare. Și denumirile acestor arhangheli nu sunt deloc întâmplătoare. Îl iau în primul rând pe Mihail. Da? Mihail înseamnă în traducere liberă, sau Micael, dacă vreți, în traducere liberă, înseamnă cine e ca Dumnezeu. Dacă îngerii în conceptualizarea omului reprezintă imaginea din lumea spirituală a oamenilor sau a semenilor noștri, ei bine, arhanghelii nu fac nici ei excepție. Așa că atunci când se lansează întrebarea cine e ca Dumnezeu, este momentul acela în viața noastră în care suntem atinși de noaptea neagră a sufletului. Este momentul în care omul se întreabă pe sine însuși, dar cine sunt eu? Ce am venit să fac pe această lume? Care este menirea mea? Care este scopul existenței mele? Chiar am venit doar să plătesc facturi și să mor? Chiar am venit doar să merg la birou în fiecare zi lumină, să-mi fac o familie, să-mi mănânc ceva bun, să plec într-o vacanță și după aia să-mi aștept moartea? Chiar sunt doar atât de delimitat? Chiar s-a căznit Dumnezeu în tot procesul genezei, în toată această creație, ca eu să duc această viață? Și este momentul în care se lansează întrebarea. Și întrebarea care se lansează prin percutarea pe care o efectuează arhanghelul Mihail este cine e ca Dumnezeu. Deci trebuie să descoperi practic care este legătura ta cu Dumnezeul tău lăuntric. Cum se manifestă arhanghelul acesta și cum se manifestă îngerii, care sunt ființe invizibile, da, și cărora le lipsește corpul? Se manifestă practic prin toți semenii voștri care duc această lucrătură. Dacă nu vreți să înțelegeți sau vă este greu să înțelegeți, am să vă mai fac o schemă minoră aici. În lumea materială, practic, există oamenii care sunt făcuți din lut, da? Haideți să spunem că avem un vas de lut. Nu, trebuie să încep altfel. Mi-a venit o idee chiar acum. Avem un vas de lut. Cum arată vasele de lut? Cam așa, da? Și ăsta este plin cu pământ până în gât. Este unul dintre oameni. Este o făptură de lut, să spunem. Apoi avem un vas de lut care arată cam așa. Apoi avem un vas de lut care arată cam așa. Și aici descriu tipurile de oameni care există, făpturi de lut carnale în plan fizic. Și apoi avem faimoasa blidă, da? Farfuria olarului pe care o fac toți la cercurile de meșteșugărit. Aceștia sunt tipurile de oameni. În prima fază, percepția omului este închisă, da? Este plin de lut, doar gâtlejul este un pic liber și aici nu mai primește absolut nimic. Deasupra acestui vas de lut, Dumnezeu suflă suflarea sa divină, care reprezintă nimic altceva decât valuri de energie, da? Energie, frecvență, vibrație, urmăriți-mi și acel material, secretul lui Tesla. Această vibrație dorește să se umple, să se descarce în acest vas de lut, dar pentru că vasul acesta de lut este blocat în gâtlej, circulă energia divină, se descarcă practic mesajul divin, dar până aici. Da? Este omul care are o percepție limitată, este omul care nu se deschide la spiritualitate, la ideea de spiritualitate, nici nu vrea să conceapă astfel de noțiuni, zice, băi, lăsați-mă în pace cu prostiile voastre spirituale, lăsați-mă, nu vedeți câte griji am pe cap. Este omul care este închistat din punct de vedere spiritual. Și, practic, arhanghelii, îngerii, serafimii rulează în continuu deasupra lui, dar nu îl pot atinge pentru că este închis.
Avem vase de lut care încep să se deschidă încet, încet, prin prelucrarea meșteșugarului, prin prelucrarea olarului, prin greutățile care se manifestă în această viață. Pentru acesta, viața este doar amară, da? Acesta consideră că realitatea materială este dură materială și nu există așa ceva ca planul material. Acesta trece prin viață și are impresia că a trecut prin suficiente greutăți încât de acum are mai multă deschidere și mai multă empatie pentru suferința celuilalt. Cu cât viața te bate mai tare cu ciocanul, cu atât ai mai multă considerație pentru altul care a suferit la fel. Dacă tu ai trecut printr-un accident de mașină, ai mai multă empatie față de unul care a trecut printr-un accident de mașină. Dacă tu ți-ai pierdut pe cineva drag din familie, ai empatie și pentru altul care și-a pierdut pe cineva drag. Până atunci erai rece și implacabil și n-aveai absolut nicio pic de milă la adresa celuilalt. Și te lărgești cu timpul și începe încet, încet să se infuzeze mesajul divin. Mesajul divin care circulă în permanență, care susură în permanență deasupra ta pentru că nu este nimic în afară de energie care circulă. Apoi, vasul tău devine din ce în ce mai larg și se infuzează șuvoaie de informație în tine, da? Acum ești capabil să cuprinzi puterea unui arhanghel. Și cu cât blida ta este mai deschisă, cu atât ești mai deschis voinței divine. Fiind deschis voinței divine, cine este parte a voinței divine, cine este proprietatea divinității care săvârșește voința divină, este îngerul. Ești o blidă plină cu îngeri. Și această blidă, o să vă spun mai târziu ce se întâmplă cu ea, sper să mă ajute Dumnezeu să-mi păstrez compunerea mentală. Așa că, practic, trebuie să revin asupra acestor arhangheli. Arhanghelii aceștia efectuează o comunicare, da? Și Arhanghelul Mihail vine și spune această întrebare și este omul care te provoacă, te încearcă și care îți arată practic că ceva în viața ta nu mai este așa cum considerai tu odinioară. Viața ta nu se rezumă doar la lucrurile materiale la care tânjeai, nu se rezumă doar la acumularea de averi, la creșterea statutului tău și a poziției tale sociale, și că este o fibră mult mai importantă care se scurge în interiorul tău și care te unge la suflet. Și este ceva care te întreabă cine sunt eu în afară de acest corp, cine sunt eu în afară de această minte, cine sunt eu în afară de această existență materială. Și este prima intervenție a Arhanghelului Mihail, practic, care face cea mai intensă lucrătură. Se spune că atunci când noi ne plasăm o dorință, Arhanghelul Mihail se luptă cu cohorte de îngeri potrivnici care luptă împotriva sa pentru sufletul tău, pentru tine, ca să te salveze. În timp ce tu stai, ai o decizie și apoi spui, m-am răzgândit, acum trec la alta. Da? Imaginați-vă lucrătura și dedicarea enormă care se produce în plan spiritual. Deci sunt practic toți oamenii care sunt în jurul tău, care te fac să te cauți pe tine, să te descoperi, să vezi cine ești. Sunt toți aceia care te cioplesc, te ciocănesc, te încearcă. Sunt cei care te-au refuzat probabil la un interviu, la un job care avea să-ți mănânce sufletul. Sunt toți acei oameni care probabil ți-au făcut un rău aparent. Pentru că tu aveai o percepție limitată, tot ceea ce tu percepi în realitatea ta materială proiectezi și asupra îngerilor. Și tu consideri că lumea spirituală este foarte rea, pentru că tu te confrunți cu răul din tine însuți, da? Vasul acesta nu poate percepe decât mâlul din el însuși, astfel el cataloghează îngerii ca fiind răi sau ca fiind buni. În realitate, lucrurile pe care le percepem ca venind din partea îngerilor, deși sunt mesaje iluminate, sunt mesaje care vor să ne trezească și să ne arate originea noastră divină, ele vor fi percepute în această minte limitată ca fiind lucruri grele, greutățile vieții, dificultățile vieții, oamenii răi care m-au încercat. Dar iată, repet, în definiția îngerilor, îngerii sunt făpturi divine, creația lui Dumnezeu, care execută doar voința divină. Așa că aceștia nu-ți pot face rău. Dar tu, pentru că ești foarte limitat, percepi lucrurile ca fiind foarte grele. Foarte greu e procesul de trezire spirituală. Mai am mult de lucru. Am trecut prin foarte multe greutăți la mea. Îmi este foarte greu. Vai, noaptea noastră a sufletului. Nu, cel care se lamentează este vasul de lut. Este această strachină, da? Adevărata lucrătură se produce asupra Dumnezeului lăuntric. El este cel care trebuie să se trezească din adormire. Așa că, în această primă fază, percep lucrurile ca fiind rele, chiar dacă Arhanghelul Mihail este eminamente bun, da? Este făptură de lumină, este creația lui Dumnezeu, este voința lui Dumnezeu.
De aceea este pus ca cel mai de soi în rangul arhanghelilor, pentru că Mihail face lucrătura cea mai grea. Mihail intră în corpul semenilor tăi, da? Aceștia sunt semenii tăi, unul gras, unul slab, unul gătuit, unul mai nu știu cum, unul dușman, unul prieten. Intră, se infuzează ca energie în corpul lor și acționează asupra ta. Pentru că aceste vase nu văd nimic la exterior decât alte vase, da? Tu percepi doar alți oameni. Așa că lucrătura îngerilor, oameni buni, secretul numărul 1 este că ei acționează prin intermediul oamenilor în plan material. Și pentru că percepția voastră este limitată, sau percepția omului în general este limitată în primele faze ale cunoașterii, când trebuie să descopere cine este ca Dumnezeu, adică cine este asemeni lui Dumnezeu, atunci avem senzația că oamenii din jurul nostru ne fac rele, ne fac rău, ne persecută. Dar această persecuție nu va face decât să întoarcă atenția noastră din exterior către interior pentru a trece prin acea cunoaștere de sine sau autocunoaștere. Așa că sunt toți oamenii care simțiți voi la început că vă încearcă, că vă apasă butoanele, că vă resping, că vă refuză, că nu vă validează, că nu vă respectă și așa mai departe, care vă forțează să vă întoarceți, să spuneți: băi, dar ce e cu mine? Cine sunt eu? Ce vreau eu, că m-am săturat să răzbat prin această lume amară? Iată ce misiune grea are Arhanghelul Mihail, să treacă prin mintea omului de lut. Îmi vine să plâng din când în când. Trecem mai departe. Arhanghelul Gabriel. Arhanghelul Gabriel, în ebraică, bineînțeles, înseamnă puterea lui Dumnezeu. După ce vasul nostru începe încet, încet să fie infuzat cu putere spirituală, cu puterea divină, cu energia divină, dacă vreți, Arhanghelul Mihail a făcut săpătura cea mai grea, a ajuns în rărunchii ființei noastre, începem să primim acest flux și începem să conștientizăm anumite lucruri. Percepția noastră s-a lărgit, am căpătat mai multă cunoaștere, vedem realitatea noastră, ne concentrăm mai mult pe ce ne dorim, ce ne place, ce iubim în această viață, ce ne pasionează și ne detașăm mai mult despre buna părere a celor din jur, despre ce vor alții, despre care sunt targeturile celorlalți și scopul celorlalți în această viață. Ajungând în acest punct, practic trecem prin puterea lui Dumnezeu, descoperim puterea lui Dumnezeu. Cum? Sunt toți oamenii pe care îi admiri și care te ajută să-ți deschizi percepția. Sunt toți oamenii care realizează lucruri inimaginabile din punctul tău de vedere și care îți arată că dacă cel puțin un om a realizat acest lucru, atunci și tu vei putea să faci. Sunt toți oamenii care au avut succes în literatură având 70 de ani. Sunt toți oamenii care au reușit să-și transforme viața, să-și transforme fizicul, de ce nu, mergând la sală, prin voință inimaginabilă, care nu este altceva decât voința infuzată de îngeri în interiorul tău, voința lui Dumnezeu, da? Așa că sunt toți oamenii aceia pe care îi admiri, care au înfăptuit lucruri pe care tu înainte nu le credeai posibile, pentru că erai foarte blocat și limitat în mocirla din care erai fabricat inițial, da, Adame? Așa că sunt toți cei care te ajută să-ți deschizi percepția că dacă unul poate, la fel poți și tu, și astfel descoperi puterea lăuntrică sau puterea lui Dumnezeu, în traducere liberă a cuvântului Gabriel. Trecem mai departe la Arhanghelul Rafael sau Israfil din Islam și Arhanghelul Rafael, în traducere liberă din ebraică, înseamnă Dumnezeu vindecă. Ce se întâmplă după ce ne-am luat ochii de deasupra lumii? Îi aducem asupra noastră și începem să ne autocunoaștem, începem să ne integrăm, începem să ne lipim bucățile de lut care erau cioburi căzute pe alături, ne lipim toartele, ne lipim toate părțile care erau crăpate, începem să ne vindecăm. Trecem practic prin munca aceasta pe care psihologii ar descrie-o ca munca cu copilul, vindecarea copilului interior. Ne întoarcem la sinele nostru autentic, unde am găsit că această identitate a noastră fusese pustită, fusese în paragină, fusese abandonată, pentru că am fost preocupați de toate lucrurile efemere ale acestei lumi iluzorii și ne întoarcem și ne reclădim din nou structura și esența noastră autentică, care era după chipul și asemănarea lui Dumnezeu, care era sufletul nostru. Și facem lucruri pentru sufletul nostru. Începem să ne vindecăm, începem să renunțăm la părerea celor din jur și începem să lucrăm mai mult la ceea ce este bun pentru sufletul nostru, ce ne unge, sufletul ce ne încarcă cu pozitivitate și cu frumusețe. Așa că Arhanghelul
și toți arhanghelii de altfel lucrează prin îngerii aferenți care nu sunt altceva decât celelalte vase de lut din această lume materială, care sunt făpturi umane, inhabitate, sălășluite, temporar de această energie a îngerilor, de energia spirituală, da? Asta nu înseamnă că omul care a acționat asupra ta este în permanență un înger, da? Omul care acționează asupra ta este un vas. El este infuzat odată cu energia lui Mihail. Apoi același om poate să fie infuzat cu energia lui Azrail. Poate fi infuzat ulterior cu energia lui Lucifer. Cine știe, da? Așa că veți vedea că oamenii din jurul vostru acționează la un moment dat în viața voastră. Momentul în care ei acționează asupra voastră sau momentul în care voi aveți o reacție împotriva lor sau favorabilă lor, dacă vreți, momentul în care se trezește ceva în voi în interacțiunea cu celălalt, atunci acel om este sălășluit de o energie angelică. Dacă cineva vă este indiferent, nu are absolut nicio treabă cu voi. Deci nu are nicio treabă, nu are nicio infuzare, este doar un vas de lut care a trecut, este o piesă de decor, da? Dar atunci când acționează direct asupra voastră și simțiți o reacție, simțiți că ceva vă transformă, atunci omul din fața voastră este sălășluit, da? Cuprinde în interiorul lui conștiința înaltă care se află dincolo de nivelul 1000 a unui înger. Este cel care trezește ceva în tine, este cel care face ca în interiorul tău să rezoneze, să vibreze ceva. Este cel care zbârnie un ceas cu alarmă asupra celui care zăcea, adormit, the dormant inside yourself, adormitul din interiorul tău. Așa că Rafael este cel care vindecă. Sunt toți cei care, vindecându-se pe ei, nu mai văd lumea plină de păcate, nu mai văd plină de boli sau de războaie și își vindecă propria optică sau propria percepție asupra lumii, spunând că eu exist în această realitate și proiecțiile mele înseamnă că ceea ce văd în ceilalți este ceva ce văd în mine. Dacă eu m-am vindecat pe mine, atunci îi văd și pe semenii mei ca pe niște îngeri, ca pe niște sfinți. Nu mai cred că sfinții zac numai în moaște și sfinții zac numai în morminte, ci acum îi văd pe sfinți în carne și oase în realitatea mea. Sunt toți oamenii cu care eu interacționez și care mă mișcă în profunzimea sufletului meu. Sunt toți cei care au venit lăsându-și perechile mari de aripi și imensitatea lor maestuoasă din care au fost creați, ca să fie niște făpturi de carne în fața mea. Cât de smeritoare este această imagine și cât de important este să vedeți un înger în fiecare om care vă atinge într-un fel sau altul, fie că este deranjant, fie că este frumos pentru interiorul vostru. Pentru că dacă ceva vă deranjează, înseamnă că cineva mută o rocă cu o pârghie și se chinuie de dimineață până seara ca acea rocă să vă destupe în sfârșit mintea și gâtlejul și inima. Un renting infim pe care l-am avut. Deci Rafael înseamnă Dumnezeu vindecă. El, terminația El, Mihael, Gabriel, Rafael, El este denumirea lui Dumnezeu, da? Mergem mai departe și ajungem la Azrael. Azrail în islam, care este îngerul meu preferat și care este asociat cu moartea, da? Este îngerul morții. Dar nu arată ca moartea cu coasa, cum vă imaginați voi. Căutați, dacă vreți, documentați-vă pe net ale portretizări ale lui Azrail și o să vedeți că este o făptură foarte frumoasă, care se spune că are tot atâtea fețe și tot atâtea limbi, câte limbi există pe pământ și tot atâtea fețe câți oameni sunt pe pământ. Asta înseamnă că ia înfățișarea celui mai drag om pe care l-ai cunoscut vreodată sau imaginea iubitului tău ideal dacă ești femeie sau iubitei tale ideale dacă ești bărbat în momentul în care îți extrage sufletul. Despre Azrael cred că o să fac un material separat pentru că am foarte multe de spus. Este în islam considerat unul dintre cei mai buni îngeri și este ultimul înger pe care Dumnezeu îl va stinge la sfârșitul creației, pentru că în momentul în care și-a propus să-l creeze pe Adam, a cerut tuturor îngerilor săi să se ducă în cele 4 colțuri ale lumii și să aducă lut din care să-l creeze, era să spun să-l fabrice, să-l creeze pe Adam. Și niciun înger n-a catadixit să coboare din această lume spirituală, lumea aceasta energetică, în lumea materială pângăritoare, care era plină de pestilențe și urât, pentru că le era frică să nu fie corupți, dar Azrail a fost singurul care a acceptat, s-a dus și a adus lutul din care omul a fost săvârșit. Și de aceea Azrail a fost desemnat cu sarcina de a lua viața omului. Este îngerul care vine în momentul morții, atunci când muribundului îi se dilată pupila și care îi extrage sufletul într-un mod lin, dacă acesta a fost bun, sau într-un mod brutal, dacă acesta a fost rău. Se spune că în serviciul lui Azrail sunt cohorte de îngeri care execută tot felul de
îndatoriri. Acesta primește înștiințare de la Dumnezeu când se extragă sufletul cuiva cu 40 de zile înainte și doar îngerul morții cunoaște numele celui care urmează să moară, da? Să treacă în lumea cealaltă. Dar Azrail înseamnă totodată Dumnezeu a ajutat sau Dumnezeu ajută. Și aici vreau să includ pe toată lumea sau oamenii din această lume care la un moment dat sunt posedați de spiritul celui care își ridică vălul acestei lumi de peste ochi. Este cel care se trezește și care are această trezire spirituală. Este cel care se leapădă de lumea aceasta materială. Este cel care vede prin iluzoriul acestei lumi și prin efemeritatea ei. Este cel care vede simultan precum o cioară în cele două lumi, atât în lumea spirituală cât și în lumea materială. Este cel care s-a lepădat de lumea materială sau este adevăratul alchimist, dacă vreți. Este cel care manevrează materia fiind detașat la exteriorul ei de tot ce înseamnă această lume materială. Și este posibil acest lucru în carne, dar într-un grad mai limitat, da? Așa că Azrail este cel care ridică vălul de pe ochi. Toți oamenii care sunt treziți și care reușesc să-i trezească pe alții, toți oamenii care ajutându-se pe sine îi ajută pe alții, sunt în frecvența lui Azrail, da? Așa că, iată, v-am descris practic în paralel și procesul de trezire. Îngerii sunt toți oamenii pe care îi întâlnim, care posedă o anumită energie, o anumită vitalitate, pentru că nimeni nu poate exista fără voința lui Dumnezeu. Așa că dacă unul există în fața mea, chiar dacă are bube pe față, chiar dacă e cocoșat, chiar dacă pute, chiar dacă e rău, chiar dacă e asasin, există acolo prin voința lui Dumnezeu. Este un rost pentru el acolo, în viața mea și în trezirea mea. Apoi ajungem la arhangheli care vin fiecare și dăruiesc asupra noastră, revarsă asupra noastră practic darurile proprii și anume să vedem cine este ca Dumnezeu, să ne vedem sorgintea divină, să vedem care este puterea lui Dumnezeu, admirându-i pe alții, descoperind puterea în alții, să ne ridicăm și noi vibrația la nivelul lor. Apoi Israfil sau Rafael, care este Dumnezeu vindecă, omul care văzând că altul a putut începe să se vindece, să lucreze asupra lui însuși, să se ridice la suprafață din mormânt. Practic are loc întâlnirea acestui înger cu planul orizontal și fiecare dintre ei te lovește și îți spune crești, da? Cum spuneam eu că fiecare fir de iarbă are un înger care se apleacă asupra sa și îl lovește și îi spune să crească. Omul era aici în stare latentă sau sinele nostru superior, dumnezeirea din noi era în stare latentă, era adormit. Și vine unul și zice trezește-te, vine mai întâi Mihail și te ridică un picuț din pat. Apoi vine Gabriel și te ridică puțin din pat. Apoi vine Rafael care zice Dumnezeu vindecă, da? Și apoi vine Azrail care te și înalță pentru că îți spune ridică-ți vălul de pe ochi. Tu nu ești mortul care zace aici, tu ești spiritul, da? Și atunci se produce practic înălțarea către sorgintea noastră divină, către adevăratul Părinte care ne-a generat și care ne-a creat pe toți. Nu știu dacă n-am crezut că voi fi capabilă să cuprind în cuvinte tot ce aveam de spus, dar iată că îmi iese. Ajungem în top la serafimi. Serafimii, și mi este frică să pun aici numele pe tablă pentru că veți fi foarte speriați mulți dintre voi, sunt o categorie aparte de îngeri, sunt o categorie care au mai multă legătură cu Dumnezeu decât cu omul. Dacă arhanghelii și îngerii sunt făpturi create din lumină, serafimii, așa cum le spune și numele în ebraică, serafim vine în limba ebraică de fapt înseamnă de foc, da? Sunt niște făpturi care sunt descrise în folclor, așa, în folclorul acesta religios, ca fiind niște făpturi cu 6 aripi, cu multipli ochi, care se învârt de jur împrejurul tronului lui Dumnezeu, rostind într-una în mod repetat Sfânt, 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 da? Deci aceștia practic protejează divinitatea. Tot traseul pe care l-am indicat până acum a fost traseul, descinderea practic a acestor arhangheli în acest mormânt sau în această scoică pe care am descris-o, în care se găsește acest Dumnezeu adormit. Sau, dacă vreți, corpul uman, corpul fizic, corpul de lut al lui Adam, în care este plasată dumnezeirea care s-a
așezat în a 7-a zi a creației, da? Și toți acești arhangheli acționează asupra acestei structuri, da, de lut pentru a ajunge la esența divină. Pe măsură ce ne apropiem de această esență divină, lucrurile devin mai intense. Cu cât ne apropiem de divinitatea din interiorul nostru, totul trebuie să fie absolut sterilizat și purificat. Această sterilizare sau purificare are loc doar prin foc. De aceea purgatoriul este descris ca fiind întotdeauna un foc etern. Serafimul este cel care păzește cu aripile sale tronul lui Dumnezeu. Așa că, spuneam eu, în procesul spiritual, pe măsură ce omul avansează în cunoașterea de sine, pe atât umbrele sale devin mai intense. Cu cât lumina ta este mai puternică, cu atât umbra este mai intensă, deși se retrage spre colțuri, da? Această umbră intensă poate să ducă câteodată la orbirea celui care se caută pe sine din punct de vedere spiritual și să fie astfel captiv în acest ego spiritual, acest ego foarte mare, care este foarte abil, foarte subtil și mulți dintre oamenii care activează în lumea spirituală nu își dau seama că sunt captivi, da? Pentru ca acel ego să nu afecteze interiorul, miezul acesta esențial și pur al dumnezeirii lăuntrice, este nevoie să treacă prin foc. La fel cum am descris în acest proces al vaselor, ajungem la blida finală, da? Pe care o creează maestrul olar. După ce am terminat acest proces de învârtire pe roată a boțului de lut și săvârșim acest vas, vasul, pentru a fi desăvârșit sau perfecționat, trebuie introdus în cuptor și este ars. Ca în urma arderii, tot ceea ce era în exces, tot ceea ce era căpătat și neprimit și neasimilat și nealchimizat și netrecut prin propriul spirit, să rămână la exterior, astfel încât, după ce am scos vasul din cuptor, să păstrăm doar esențialul. La fel și cu procesul spiritual pe care îl săvârșesc îngerii asupra noastră, ajungem aici la serafim, care sunt făpturi de foc. Șoc și groază pentru unii dintre voi și vă veți speria, dar dacă considerați că există lucruri rele și lucruri îndrăgitoare, nu sunteți decât în mentalitate de divizare a lucrurilor care ar exista cumva în afara lui Dumnezeu. Unul dintre cei mai mari serafimi este Lucifer sau Iblis, da? Iblis în islam, care este considerat de mulți un înger rău, un înger malefic. Dar el este singurul care este creat din foc, este cel mai venerat dintre arhangheli, este cel mai prețuit de Dumnezeu, în primul rând, dintre toți arhanghelii lui sacri, da? De ce este prețuit? Pentru că acesta săvârșește cea mai dură luptă. Vedeți că rangurile acestea, ierarhizările acestea care au loc între îngeri sunt în funcție de gradul de mizerie și gradul de dificultate pe care aceștia îl răzbat. Cel mai mare efort îl depune Mihail, pentru că trebuie să răzbată în mintea unui om închistat, trebuie să ajungă la cineva care are ochii închiși și să-l facă să îi deschidă. Trebuie să ajungă la cineva care nu primește cuvântul lui Dumnezeu să asculte măcar un cuvânt despre spiritualitate, da? Este cea mai grea muncă pe care o poate duce cineva pe acest pământ și acest lucru este făcut în general și este perceput ca fiind un lucru rău. Fai de mine, nimeni nu se mai întoarce să recunoască meritele managerului care te-a respins de la acel job, pentru că în ziua de astăzi strălucești în jobul actual. Nimeni nu se mai întoarce să mulțumească celui care ți-a făcut rău și ți-a luat casa de sub picioare, pentru că astăzi ai dobândit un skill mare în afaceri și acum ești mult mai capabil să-ți gestionezi finanțele. Nimeni nu se întoarce să mulțumească unui om care ți-a furat ceva, pentru că în urma acelui furt ai învățat să te clădești și să te așezi pe picioarele tale, să te remontezi și să te regăsești. Da? Adevărata lucrătură cea mai dificilă o fac arhanghelii cei mai importanți, iar serafimul este clar în lumea materială cel mai detestat de oameni, pentru că este cel care ne încearcă în cele mai dure moduri. Serafimul este cel care ne trece prin proba de foc, reprezintă epitomul umbrelor noastre, reprezintă omul cel mai rău pe care îl poți întâlni, este cel care testează cu adevărat credința ta. El vine la tine și îți spune, și spui că ești evoluat spiritual? Atunci stai puțin să-ți împing niște butoane. Spuneai că ești evoluat spiritual și că nu te mai enervezi? Stai să te încerc cu faptul că îi fac un rău copilului tău. Să vedem, îl uiți pe Dumnezeu în acel moment? Este cel care testează. Și în islam se spune că Iblis este cel mai mare
testator, este Cel care ne testează cu adevărat, este Cel care a făcut pact cu Dumnezeu că va testa pe oricine, adică va încerca sau îl va trece prin proba de foc pe oricine până va ajunge în preajma divinității. Așa că el reprezintă epitomul umbrelor noastre. Și dacă vreți o reluare a traseului omului pe acest pământ, omul trece din boțul de lut, care nu conștientizează că este o divinitate care zace ascunsă în interiorul lui. La un moment dat își deschide percepția, începe să lucreze asupra sa, începe să-și deschidă cunoașterea, începe să vadă că ce este înăuntrul lui este ceea ce se proiectează în afară, nu mai vede realitatea ca fiind separată de el și o vede clar ca pe o oglindă a propriilor sale trăiri, nu mai așteaptă ca lucrurile să se schimbe în lume, aviz celor care sunt pasionați de războaie în perioada asta, fără să lucreze asupra lui și asupra lor și să își vindece propriul război lăuntric cu care se confruntă, da? Este cel care trece ulterior prin acest proces de se detașează de toate atașamentele sau toate legăturile pe care le poate furniza această lume materială sau toate promisiunile deșarte și se conectează, se agață cu tot sufletul său, cu toată inima sa, cu toată puterea sa și cu toată tăria sa de Dumnezeu. În momentul în care s-a agățat de Dumnezeu, acum urmează proba de foc, urmează încercările cele mai grele și oamenii care trec cu adevărat prin acest traseu spiritual vor vedea că testele sunt din ce în ce mai grele, dar sunt mult mai ușor de dus, pentru că au parcurs deja traseul și știu cum să opereze. Da? Spuneam eu că trec prin acea fază de vid și apoi găsesc echilibrul, în care umblă pe această lume ca niște oameni normali. Nimic nu s-a schimbat la vasul de lut, nimic nu s-a schimbat la lenuța și la aspectul ei exterior, așa cum v-am descris anterior, ci la exterior sunt oameni normali, ca tine și ca mine, care umblă pe acest pământ, dar care au o conștiință foarte înaltă, care permit, prin detașarea lor de corpul și de mintea lor, accesul tuturor acestor arhangheli care de acum înainte fac lucrătura prin ei, pentru că ei sunt un vas deschis absolut la orice. Da? Așa că acest vas de acum înainte se ridică și începe să reverse asupra celorlalți semenei săi, astfel încât să-i umple și să-i infuzeze și pe aceștia cu cunoașterea divină și să-i trezească. Pentru că bucată din voința divină, cu bucată din voința divină, cu bucată din voința divină, ne cedăm practic proprietățile unul asupra celuilalt și întregim făptura divinului absolut, a inefabilului care ne-a creat pe toți. Așa că serafimul este cel care ne face proba de foc. Ultima confruntare a omului va fi confruntarea dintre polarități, pentru că atât de mult i-a plăcut divizarea în această lume materială, dar acum va realiza că tot ceea ce a fost întuneric în viața lui și tot ceea ce a fost bun în viața lui nu reprezintă decât două fațete ale aceluiași împărat. Va realiza că toți cei care l-au încercat, întunericul, serafimul, Iblis, diavolul sau Lucifer, a lucrat împreună cu el, cot la cot cu el, în spiritul lui, la trezirea lui, astfel încât să conștientizeze că tot răul pe care l-a văzut cândva în lume era în el însuși și că tot binele pe care l-a văzut în lume era în el însuși. Integrând acest proces și de acum înainte acceptându-se, săvârșind procesul de integrare sau individuație despre care vorbește Carl Jung, accept că răul și binele sunt în mine, de acum înainte nu mai judec lumea prin prisma acestei dicotomii, pentru că de acum înainte am unit întunericul din mine cu lumina și am găsit totalitatea, unitatea, consensul. Nu mai caut contraziceri, nu mai caut separare, ci caut să-l înțeleg pe celălalt, pentru că el este parte din mine. Acestea fiind spuse, oameni buni, sper că vă veți uita cu mai multă atenție în jurul vostru și veți putea să identificați toți îngerii din viața voastră. Și vă rog ca exercițiu să faceți o retrospectivă a vieții voastre, să vă întoarceți la oamenii pe care i-ați considerat imposibil de înghițit și să vă gândiți cât efort a depus acolo Arhanghelul Mihail ca să ajungă la inimile voastre smerite. Smerirea înseamnă că v-a bătut ca pe niște șnițele ca să fiți flexibili și să-L puteți primi pe Dumnezeu în sufletele voastre. Acestea fiind spuse, rămâneți în lumină, dar țineți cont și de întuneric. Aceasta va fi ultima bătălie în care veți uni cele două polarități
și abia atunci perspectiva lui Dumnezeu va fi restabilită și El deschide ochii în interiorul făpturii voastre. La revedere!